Bună! În videoclipul de astăzi vom realiza această mască din material cosută manual. Să începem! Pentru acest proiect veți avea nevoie de 2 bucăți de material din bumbac 100% în formă dreptunghiulară cu laturile de 25 și 23 de centimetri. Eu am folosit 2 bucăți din tricouri, elastic, ac și ață pentru cusut. Primul lucru pe care l-aveți de făcut este să așezați ambele materiale una peste alta, în acest fel, astfel încât când le întoarcem ambele să fie cu fața. Latura mai mică a materialelor o vom îndoi de 2 ori în interior, în acest fel, foarte puțin, cam jumătate de centimetru de fiecare dată, și prindem cu bolduri sau cu clipsuri, sau ca să vă fie mai ușor puteți să o călcați. La fel vom face și cu partea cealaltă. Și urmează să coasem pe ambele margini cu o cusătură simplă. De asemenea, dacă doriți, între aceste două materiale puteți pune câteva straturi de tifon. După ce ambele margini au fost cusute, vom întoarce materialul pe față, vom îndoi de 3 ori în sus, aproximativ un deget, și vom prinde cu bolduri sau clipsuri, iar ca să vă fie mai ușor, puteți să călcați aceste margini, astfel încât să rămână așa în momentul în care coaseți. Veți coase marginea aceasta și marginea aceasta. Este mai ușor să începeți să coaseți de aici de jos până sus. Așa va arăta masca cu aceste margini cusute. Acum, pentru a prinde elasticul, urmează să întoarcem masca pe dos. Vom îndoi marginile mai scurte în interior, aproximativ un centimetru, și urmează să coasem pe această linie. Așa va arăta masca după ce au fost cusute și celelalte două margini. Din elastic vom tăia 2 bucăți cu lungime de 40 cm și le vom pune cu ajutorul unui ac de siguranță prin această parte a măștii. Elasticul urmează să fie înodat la capăt. Urmează să tăiem elasticul în exces și vom pune nodul pe aici, iar la final așa va arăta masca. Dacă v-a plăcut videoclipul, dați like și abonați-vă la canal de YouTube Simplu de Făcut. În cazul în care considerați că videoclipul poate ajuta și pe altcineva, distribuiți. Mulțumesc pentru vizionare și ne vedem în următorul videoclip.